Alex, ești foarte rog astăzi. Bine ați venit la un nou video în care vom vedea dacă soțul își mai acceptă soția dacă se îngrașă. Cum adică, Felix? Eu vreau să văd dacă soția își mai acceptă soțul care nu mai este musculos. Ideea este că ce se întâmplă dacă mănânci prea mulți mici? O să vedem imediat. Trebuie să mânti. Se vede? Se vede. Tocmai am mâncat ceva cu usturoi înainte de video și... Probleme. Usturoi proaspăt. Eu am? N-am. Eu n-am. Eu sunt șumacheră. Hai, Felix, spală dinții, haide! Treacă bine! E varianta fast, că facem gargară. E varianta fast, după fac gargară. Ia! E bine. Ești chiar! Vreau să vedem cât de mult ne putem noi îngrășa în 24 de ore! Noi sunteți pregătiți? Noi acum avem ceea ce eu numesc costum de dirigă. 2, 3 și... Costum de dirigă! Ce ziceți nucilor de cocos? Sunteți curioase să vedeți cum arătăm noi dacă ne îngrășăm 100 de kilograme? Ion, îmbracă-te în diriga mea! Wow, bine! Dar nucilor de cocos, haideți să adunăm 50.000 de cocolaipuri dacă vreți să facem 24 de ore, adică toată ziua să vedem, să fim toată ziua sumo. Nu, eu nu merg pe afară pe aici, mă vede toată lumea și mă și prăjesc. Lasă-mă doar 4 de ore, o oră. 50.000 de nuci de cocos care dau cocolai, facem. Dar nu poți să dau toată ziua în ăsta, e din poliester, am și văzut ce scrie la ingrediente. Păi da, da, și ne filmăm și la cocos. În baloanele astea. Ia uitați ce costum mare am aici. Ăsta e fără sutien, Felix. Ăsta e fără sutien. Ăsta e fără sutien. Era unul cu sutien și rochiță, n-ai vrut să-l iei. Sunteți pregătite nucilor de cocos? E așa că nu vă așteptați la așa ceva? Hai, Cristina, cum arăți! Cristina, da? Dă-i drumul la mâncatul de mici. Să vedem cât de mult mă pot îngrășa. Sunteți martori cum mă îngraș, da? Dă să rog pe spate. Felix, trebuie să facem post pe Instagram. Dar tu nu-mi cap în Instagram. Ce, deja am început să mă îngraș? Oh my god, deja am început să mă îngraș, Felix! Nu pot să cred așa ceva. Vezi ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Nu, crește burta! Îmi crește burta, ajutor! Vedeți ce se întâmplă cu soție după ce se mărită? Nu-i mai pasă cum arată. Felix, o să nu mai vezi, dacă sunt așa. Deja nu mai știu cum să pun de mine, pleacă de aici. Nucilor de cocos, o să mă mai iubiți? Nu! Eu vreau să mă mai iubiți, să ziceți acolo în comentarii dacă mă mai iubiți. N-am uitat că amintește diriga mea. Și când nu mă mai îngraș? M-am uitat, zice că mai ține că aveam o poză cu diriga mea. Deci, dar așa eram eu și diriga. Cuplul anului. Hai cât de mare ești! Dă să pe spate așa. Nu, frumusețea mea! Nu! Da-mi sutien! Felix, știi ce zic eu? Să te îmbraci și tu! Ce ziceți nucilor de cocos? Spuneți acolo să te îmbraci și Felix! Stai pe Felix, un balon pe cuvântul meu! Îmi vine așa să te împing, să văd dacă te izbești de prete și te întorci înapoi. Ia, fă-te tu mare și ne împingem un altul. Hai bă, că eu aici o să arăt foarte bine, să vedeți ce înseamnă... Care este mai cute? Cine este mai cute? Scrieți în comentarii! Gamer, spuneți-o sau gamerița? O, era rău, îmi mulțumesc pe dinga mea de centru de la oră. Bună ziua, copii! Da, dansa. Hai să dansăm nunții. Mai ține de mura. Dar îi trebuia să mă iei în brațe. Eu nu te ridic nici unde, că ești o tonă. Stai că aveam mâna la spate. Dar îi trebuia să dea cu mâna la spate. Hai să facem o piruetă. Hai să facem o piruetă. Ca la nuntă. Adică, ce te miști așa de greu? Că sunt luat tot. Eu mă mișc mai mult decât tine. Cristina, nu vreau să zic. Eu sunt mai lăsată. Eu sunt mai lăsată. Uite, la mine îți prinde mușchi. Dar cum poți să fii atâta de în formă, Felix, având atâtea kilograme? Am în capul. Thank you, sir! Aaaa! Auzi, că când e gras, te bați cu burta. 2, 3 și... Am câștigat! Vreau să ne ziceți în comentarii challenge-uri, ce anume ați vrea să facem în acest costum de sumo, da? Eu nu stau 24 de ore în asta, Cristina! Eu nu pot să dorm în asta! Da, ești chiar, ți-ai zis cu putniță! Stai să mă urc pe canapea! Poți să te urci pe canapea! Felix, poți să faci spagatul?
Gata. Felix, eu zic că ne-am îngrășat prea mult și trebuie să facem puțin sport. Și ce vrei să fac? Te provoc să facem amândoi. Provoc să facem amândoi. 5 genoflexiuni, să vedem ce le facem mai bine. Se vede dacă mi se doare piciorul. Da. Amâna. 1. Bravo. Da, mai mult. Ah! Oh my god, cum am ridicat, cum am căscat un pic. Hai sus. Sus. Opa. Doar două ai reușit să faci. Două pe săptămână. Hai să vedem dacă reușesc eu. 1, 2, Felix, e ușor! 3, 4, gata, deja! Eu sunt mai greu decât tine! Bă, dar ai purta mai mare! La cum sunt așa, cum înțeleg pe driga mea, cum mărca scările, deci efectiv, uite și tu cât ești de mare! Câți mici ai mâncat astăzi, Felix? N-am mâncat! Ba da, ai mâncat! Câți? 5, 4, 2... 200! Eu cred că ai mâncat vreo 250. Hai de mine să fiu. Eu imaginez la un om atât de mult cât apă bea, bea cu butoi de apă. Ideea este că voi decideți câte și ce challenge-uri o să facem cu aceste costume de sumo. Mă, da, dar ăștia sumo chiar așa de mari sunt. Hai să văd dacă mă pot urca și o putare. Chiar uite. Hai că am reușit, Felix. Cred că ție ți-e mult mai greu. Trebuie cu portat. Bun, bun, bun. Hai, ne împinge cu portat. Dar nu pot să înțeleg tu de ce mă piști pe mine. Ne împinge cu burta Cristina. Hai să ne împingem cu burta să vedem cine câștigă. Asta e runda finală. 2, 3 și... Eu am câștigat. Deci e mai grea, că ești ca un buștean. Uite-mă, eu sunt ca o zână. Cristina, mi se desuflă burta. Sunt o balerină. Felix, da. Te provoc să faci un dans. Cele mai bune mișcări ale tale de dans. Sumo așa, la dacă cade pe mine și mă face clătită. Cine a câștigat la competiția de dans? Azi zic că am făcut și cu clona, extra. Voi trebuie să alegeți challenge-uri ușoare, ce să mâncăm, să ne filmăm, să mergem, să ce să facem. Challenge-uri cu sumo, dar vă să vă spun, te încălzești repede în asta, nu știu, în plasticul ăsta, pentru că dacă mă duc afară seră, mă fac, îmi pun plante. Aici, la curea, îmi pun plante și creier în sadul. Felix, te provoc să faci două flotări. Reușești? Te-ai gândit, primul rând, eu nu vădește de la picioare. Acum să văd. Eu nu văd degetele de la picioare. Fratele meu. Unde-s degetele de la picioare? Nu te-ți faci răbătări. Cum mai îți faci manicura, pedicura? Haide, Felix să facă flotările. Reușești să faci flotarea? Bravo. Una, două, Felix face trei cu bonus. Bravo! Mamă, eu am slăbit, m-am ținut de dietă, am mers la sală. După trei flotări? Eu zici tu femeia. Nu pot să cred că Felix a slăbit după trei flotări. Nu te spunea, Cristina, dacă te-aș fi văzut așa, aș fi zis, femeia, dar tu cât mânci? Cum adică? Eu cred că m-ai iubit. Da, aș zice, uite, femeia asta o iau la mine acasă, să știe să facă de mâncare. Ce provocare să-i dau Cristinei când e așa de mică? E foarte drăguță! Ah, ei, ar fi provocarea... Din orice mâini sunt drăguță. Ce provocare să-i dau... Ce știi tu să faci? Nu știu. Nu știi să faci nimic? O provocare? Ar fi să sar coarda și cum nu avem nicio coardă în casă, că suntem foarte sportivi, am găsit un prelungitor, vedeți? Hashtag coarda de sportiv. Coarda de sportiv, așa, trebuie să sar? Nu trebuie să sar, nu trebuie să sar.
Și eu dacă nu slăbesc la fel de mult, mai slăbit pe Drive. Pe cum, dar ce altfel? Oh, Facebook-ul ne-a slăbit. Hai, Cristina. Și dacă reușesc? Va fi bine să reușesc. 2, 3. Pleacă de acolo cu toată ta. Să nu dai în lustru aia. 2, 3 și... Ia uite-o! E tare, nu? De câte ori ai pus-o s-a rodat, nu? De două ori. De două ori. 2, 3 și... Wow! Du-te, măi! 4, 5. Au! Am făcut-o și pe crucișele, ai văzut? Am văzut. Oricum, Cristina și-a dorit. Acum stă bine așa? Oh, stă mai bine așa. Cristina și-a dorit foarte mult să aibă costum de sumo. I-am făcut rost de costum de sumo. Acum e timpul vostru să ne vă gândiți la provocări. Dați-ne challenge-uri. Eu, sincer, când am văzut prima oară, am zis, mi-a trecut amintiri de liceu. Dar asta este, niște provocări aș face orice, dar să nu stau 24 de ore, să nu dorm în asta și să nu stau în soare în asta și să fericit. Da, deci vreau să văd 50.000 de like-uri și comentarii. Cine a fost mai drăguț? Felix, trebuie să mă acoperi, Felix. Eu am plecat să mă îmbrac, îți prea dezbrăcată. Ne scurge pielea. Cum poți să spui așa ceva? Oricum, iau butaia după video. Hai!